Bună, dragilor! Povestioara pe care spuneam că vreau să vă spun pentru că mi este tare dragă, povestește despre două suflete acolo sus, în țara sufletelor, să spunem, acolo de unde venim și unde ne întoarcem. Două suflete prietene care își împărtășeau experiențele avute. La un moment dat, unul dintre ele devine foarte atent la ceea ce se întâmpla pe pământ. Celălalt îl întreabă: ce ți-a captat atenția atât de puternic? Ce ai văzut? Zice: am văzut, văd de fapt doi oameni care se ceartă foarte tare și spun că se urăsc. Da, și care e problema? Păi nu înțeleg ce înseamnă asta că se urăsc. Eu n-am trăit niciodată acest sentiment și nu înțeleg ce vor să spună. La care prietenul lui îi spune: dacă vrei cu adevărat să trăiești acest sentiment și să înțelegi, eu pot să te ajut mergând cu tine pe pământ și ajutându-te să simți, să trăiești acest sentiment ca să poți să înțelegi. Dar îmi promiți că îți vei aminti că eu sunt cel mai bun prieten al tău care te ajută să-ți împlinești o dorință? Atât am vrut să vă spun astăzi. Weekend plăcut vă doresc și schimbare de percepție. Cei mai mari dușmani ai noștri, de fapt, sunt cei mai buni prieteni ai noștri care ne ajută să evoluăm. La revedere și pe curând!